210, 210. Facem filmulețul cu schimbarea plăcii de bază a telefonului. După ce am scos capacul cu aer cald pe margine, am început să desfac cele 18 șuruburi care țin șasiul. Mai am câteva, n-avea rost să le arăt pe toate 18. Țin un magnet pe șurubelniță pentru a o face magnetică, să nu pierd șuruburile astea cu totul deosebite, că nu mai am de unde să procur. Cam astea au fost toate. Și acum trebuie să se desfacă partea din față de corp. Buf! S-a desfăcut. Asta îl dăm deocamdată la o parte. Și aici avem bateria, placa de bază proastă, conectori. Bateria o scoatem prima. Conector de cameră. Nu, difuzor. Este difuzorul. Conector de afișaj. Ieșirile către mufa de căști. Ieșirile audio. Și se cam mișcă deja placa de bază. Când nu o să mai țină nimic, o să iasă. Mai are un conector aici. Se vede? Între placa de bază și placa de încărcare, care este în partea de jos a telefonului. Și acum a ieșit placa de bază. Ce mai are pe aici? Așa, un conector micuț care se duce la senzori. Asta este placa de bază proastă care zboară. Și să punem pe aia bună, care zicem noi că e bună. Dar de la cea veche trebuie să-i luăm camera. Lipită și asta cu niște ceva. Camera. Să o punem la cealaltă placă. A făcut țac, a intrat conectorul și am pus camera. Un fel de Lego în miniatură. Difuzorașul se poate pune și la urmă. Toți conectorii ăștia trebuie să stea deasupra când pui placa de bază, pentru ca ulterior să fie înfipți. Țac, bateria la urmă. Asta ar fi display-ul. A făcut și el un țac mai mic.
Difuzorul, un țac micuț așa ca pentru el. Camera e prinsă pe partea cealaltă. Conexiunile audio. Astea sunt migăloase. Țac o dată. Hai și celălalt. Țac o dată, a doua oară. S-a cam prins. Și ăsta prin presare intra și el, cu placa de încărcare de jos. Difuzorul. Cam asta ar fi. Hai să punem și bateria. S-ar putea să mai aibă 1-2% de când stă neîncărcată. Și ca să-l pornim, va trebui făcut scurt între astea două, care este butonul de power. Ori nu mai are tensiune deloc bateria, ori n-a simțit scurtul. A pornit! A pornit! Încă e despachetat, n-are șasiul la pus, nu are multe chestii. Android is starting. Welcome, English, start. Deci placa merge. Acum să vedem dacă și încarcă. Cât are? Un 3% în momentul ăsta. Start. Zicem că insert SIM. Da, nu e SIM. Hai să băgăm și un pic de curent. Și că s-a aprins. Nu-mi dau seama dacă încarcă. Nu te lasă până nu faci procedura de inițializare.